Deci am dormit ultima noapte. A fost foarte ok după deșert, pentru că mi-am spălat haina, erau pline de praf. Și acum la drum. Azi mă îndrept către Teheran, pe un alt drum decât cel pe care am venit. Am cam 1200-1300 de kilometri și am de gând să ajung în 2 zile. Asta deoarece viza pe care o am se apropie de data limită și mai am încă multe locuri de văzut. N-am știut de existența acestui deșert, dar mă bucur că l-am întâlnit pe drum către Teheran. Mai sparge puțin din monotonie. Efectiv, aici ești aproape ca în Sahara. Am ajuns în noapte târziu la cel mai tare hotel care l-am vreodată. Am paturile acolo sus, dita mai baia, am cameră de zi, am șemineu, dar lucrul care mă încântă cel mai tare, motocicletă aici, nu trebuie să-mi duc mult bagajul. Deci chiar e genial, aici este o părticică interioară, foarte frumoasă. Zile în care am fugit, am ajuns și în Teheran. Aici vreau să vă zic că toate hotelurile sunt scumpe. Pleacă de la prețuri de la peste 30 de euro pe noapte, 30, 50, 60 de euro și pentru condiții nu foarte bune. Abia aștept să vină ziua de mâine, pentru că mâine o să merg la Muzeul Moartea Americii. Da, există Muzeul Moartea Americii în clădirea fostei ambasade a Statelor Unite de aici, din Teheran. Și acum, în fine, de fapt are o denumire Muzeul Minciunilor și așa mai departe, dar până acum câțiva ani era Muzeul Moartea Americii și pentru mine va fi în continuare Muzeul Moartea Americii. Deși discutăm de o capitală, aici avem șanțuri care le găsim la noi pe la țară, cu apă menajeră. Cred că există și canalizare, dar totuși. Aici timbru pistol, timbru bombă, timbru Mickey Mouse pistolar, timbru McDonald's. Cred că chiar așa este, cred că chiar asta se întâmplă când mănânci McDonald's, că de obicei te simți pe urmă balonat, te simți rău. La Muzeul Moartea Americii mă întâmpină steagul Statelor Unite, coborât în bernă, și este făcut ferfeliță. Este interzis filmatul în interior, poți face poze doar cu telefonul, însă în momentele de neatenție ale paznicilor fur câteva cadre. În 1979, în timpul Revoluției iraniene, ambasada a fost ocupată de către studenții revoluționari, personalul diplomatic a fost luat static și asta a dus la deteriorarea ireversibilă a relațiilor dintre Iran și SUA. Drept dovadă și multiplele graffiti anti-americane pe care le găsești în multe locuri din Teheran. Din cauza traficului infernal am preferat să mă deplasez mai degrabă cu metroul și să las motocicleta la hotel. Mă îndrept acum către Palatul Golestan, fosta reședință a șahului.
Poți să faci cu $20 în Teheran. Mergi să vizitezi Palatul Golestan. Merg pe contrasens, nici nu mă mai interesează. Poliție. Câteodată am idei bune, însă acest drum nu a fost așa. Din două benzi a devenit brusc o bandă, totul blocat, inclusiv în tunel, nici măcar cu mobra nu am reușit să mă mișc și am inhalat anoxe cât pentru un an. Bine că mă pot strecura acum pe contrasens, este singura variantă să pot să ajung astăzi undeva. Mă îndrept către Cearus, către Marea Caspică. Pe acest drum, pe fiecare petic de teren mai plat este plin de oameni care au venit la camping. Din păcate, majoritatea nu strâng gunoiul, nici nu pare să-i deranjeze. Își pun covorașele peste. Păcat. Zona litoralului la Marea Caspică este foarte aglomerată și este umiditate mare în atmosferă, așa că o să caut să ajung iar în munți. Dar caut un drum mai interesant, neasfaltat, unde să nu fie apocalipsă de mașini și eventual să găsesc și un loc de campare.